Bună ziua, oameni dragi, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Acum așteptați că nu știu ce mi-are telefonul. Uitați, acum mi s-a deschis. Asta o să mai mă gândesc eu cum o să numesc mapa. Până atunci, haideți să jucăm. Și scuzați-mă că avem 8 FPS-uri, dar așa e cam normal la telefonul ăsta pentru Minecraft. Și dacă auziți ceva pe fundal, e mama mea. Nimic. Haideți în comentarii să îmi dați idee unde să facem casa originală. Acum o să alegem o mină, o să căutăm o mină mai bună. Frate, oaia asta nu stă. Oaie. Și acum mai nou oile sunt bune că ne dau carne. Și lână. Cum ne vedea mereu. Deci noi acum nu știm unde să ne facem casa. Ori ne facem episodul ăsta, ori celălalt. Și mai târziu o să jucăm cu un prieten de-al meu. Taci. Boa vacă bună. Deci un coa vacă. Oaie, pardon. Așa. Carne. Da. Și uite, le-am de asta, o să ne trebuiască nouă la casă. De fapt, o să luăm și de la și de la. Hai. Știu unde o să ne facem casa, într-un copac. Uitați, îl vedeți pe acela? Acela o să ne facem casa. Sau nu știu, poate în oricare. Nu se știe în care copac. Mori. Așa. Ia, și îl punem acolo. Să vedem ce ne facem. Un chest. Așa. Și boți. Târnăcop. Și ne apucăm să spargem. Și acum am de târnăcop. Bam.
Așa. Nu ajunge atâta. Cum să-mi ăsta, că tot timpul uit. O să ne facem așa și un furnal. O să ne trebuie așa. Și fiindcă avem carne, da, ia, asta nu, așa, că ne trebuie mâncare. Și ca să nu vadă nimeni asta, nu face. Și mai are și bagă în furnal. Nu se mai apasă X. Nu. Și vreau floare. Credeam că mi-au picat 3. Acum hai să săpăm muntele ăsta. Să vedem cum ajungem noi acolo. Trebuie să tai hop acum. Ca să se ducă frunze. Da, și dacă v-am spus, nu vă supărați pe mine. Scuzați-mă că o să cam m-am oprit ceva timp, dar am avut o problemă și n-am mai putut să filmez. Dăm și floarea asta. Am zis, dăm și floarea asta. Băi. Așa. Da. Punem carnea asta, punem altă. Bam. Bam. Settings. Că l-am lăsat pe normal. Peaceful. Gata.
Da, și o să facem acoperișul din slipuri. Nu mai avem. Bine, cam atât pentru acest episod. Pa! Și dacă v-a plăcut acest clip, să dați un like, un share și să vă anulați. Pa!